Mamă, ți-am vândut casa de la mare. Plecăm mâine, dar a uitat să verifice un mic detaliu. Soarele apunea peste satul liniștit de la malul mării, iar lumina roșiatică se reflecta pe ferestrele vechii case din lemn. Elena Petrescu stătea pe verandă, cu mâinile obosite așezate peste genunchi, privind cum pescarii se întorceau încet spre port. Vântul aducea miros de sare și amintiri. Aici, pe această verandă, Mihai, soțul ei, îi promisese odinioară că vor îmbătrâni împreună, ascultând valurile. Acum rămăsese doar ea și tăcerea. În casă mirosea a lemn ud și cafea tare. Elena păstra totul ca atunci când Mihai trăia, ceașca lui preferată, pălăria de pescar agățată lângă ușă și fotografia lor din tinerețe. Nu pot renunța la locul acesta, șoptea ea adesea. Aici am avut fericirea mea, dar liniștea avea să se sfârșească. Într-o dimineață, un zgomot de mașină a spart tăcerea. Un SUV alb s-a oprit în fața porții. Din el au coborât Andrei, fiul ei, îmbrăcat elegant, și Irina, nora, cu ochelari scumpi și o privire rece. Mamă, a spus Andrei fără să o privească, am făcut ceva bun pentru tine, am vândut casa. Plecăm mâine la București. Vei locui aproape de noi. Elena a rămas nemișcată. Cuvintele au căzut ca un trăsnet. Ai vândut casa? Vocea i s-a frânt. Irina a zâmbit fals. E prea veche, prea umedă. Acolo, în oraș, vei avea totul. Confort, spitale, magazine, aici e doar trecutul. Trecutul. Pentru Irina era doar o ruină. Pentru Elena era viața întreagă. A privit spre pereții casa, simțind că inima îi tremură. Și, cui ai vândut? A întrebat ea. Andrei a ridicat din numeri. Un investitor. Preț bun. E mai bine așa, mamă. Din colțul străzii, Ion Stan, bătrânul pescar, privi scena în tăcere. Cunoștea bine acea casă. O ajutase pe Elena și pe Mihai să o ridice, scândură cu scândură. Ochii lui alunecară peste chipul femeii, plin de durere. Simțea că se întâmpla ceva nedrept, dar tăcu. În seara aceea, Elena nu a mâncat. A mers pe plajă, desculță, cu rochia fluturând în vânt, și a căutat cu privirea locul unde Mihai îi sculptase inițialele lor într-un trunchi uscat. Mihai, ce-ar fi spus tu acum? Șopți ea, în timp ce lacrimile îi se amestecau cu spuma valurilor. Din spate se auzi vocea gravă a lui Ion. Elena, am auzit ce s-a întâmplat, dar sunt lucruri pe care ei nu le știu. Ea s-a întors uimită. Ce vrei să spui, Ioane? Bătrânul a privit în zare spre casa luminată slab. Uneori, adevărul stă ascuns în hârtii vechi, prăfuite. Poate e timpul să le cauți. Elena a simțit un fior rece. În inima ei s-a născut o întrebare. Oare ce ascundea Mihai în acele documente vechi pe care nu le mai deschisese de ani de zile? Și în clipa aceea, pentru prima dată, durerea ei s-a amestecat cu o presimțire stranie, că nu totul era pierdut. Noaptea a fost lungă. Elena nu a închis un ochi. Fiecare trosnet al lemnului părea o șoaptă a trecutului, fiecare adiere a vântului, o voce care îi spunea să nu renunțe. Pe masa din bucătărie stătea o cutie de lemn acoperită cu praf, moștenită de la Mihai. O privi îndelung, cu teamă și curiozitate. Ion îi spusese că adevărul putea fi ascuns acolo. Cu mâinile tremurânde desfăcu capacul. Înăuntru, zeci de hârtii îngălbenite, chitanțe, scrisori. Printre ele un plic sigilat pe care scria: pentru Elena, dacă voi rămâne singură. Inima îi bătea cu putere. Cu grijă desfăcu plicul. Mihai îi scrisese de mână cu cerneala albastră: dacă citești aceste rânduri, înseamnă că nu mai sunt. Am vrut mereu să te protejez. Casa aceasta e sufletul nostru și am avut grijă ca nimeni să nu o poată lua vreodată de la tine. Am trecut proprietatea doar pe numele tău. Nu spune nimănui. E singurul loc unde vom rămâne împreună. Lacrimi îi căzură pe hârtie. Cuvintele lui Mihai îi ardeau pieptul. Casa era a ei. Și totuși, fiul ei o vânduse. Cum? Cum fusese posibil? A strâns scrisoarea la piept și a simțit o forță nouă în ea. Nu mai era doar o mamă rănită, ci o femeie care simțea că trebuie să-și apere trecutul. Dimineața, Irina coborî scările cu valizele. Mamă, te rog să te grăbești. Avem mult de condus până la București. Andrei o urma vorbind la telefon. Da, actele sunt semnate. Da, cumpărătorul e mulțumit. Elena se apropie de el cu voce calmă, dar tăioasă. Andrei, vreau să văd contractul. Fiul își ridică privirea, vizibil iritat. Mamă, nu e nevoie, e totul legal, e pentru binele tău. Pentru binele meu? A repetat ea privindu-l în ochi. Sau pentru confortul vostru? Irina și-a încrucișat brațele. Ești nedreaptă, Elena. Noi doar încercăm să te ajutăm.
Nu poți trăi singură aici. Dar vocea Elenei deveni fermă. Am trăit toată viața mea singură, Irina, dar niciodată fără respect. În acel moment, Ion bătu la ușă. Bună dimineața, spuse el, ținând în mână un dosar uzat. Elena, am adus ceva. Am găsit copiile actelor vechi la primărie. Mi s-a părut ciudat că au fost cerute de cineva acum o lună. Andrei s-a înroșit. Ce cauți tu aici, moșnege? A spus cu un ton agresiv. Ion nu s-a clintit. Caut dreptatea, băiete. Și o femeie care a muncit o viață pentru locul ăsta merită adevărul. Elena a luat dosarul și l-a deschis. În fața tuturor, actul de proprietate era clar. Casa de la mare era trecută exclusiv pe numele ei. Irina a încercat să râdă. Asta nu schimbă nimic. Totul e semnat. Dar Ion a clătinat din cap. Semnat ilegal. Niciun notar nu putea valida vânzarea fără acordul titularului. E nulă, dragă doamnă. Tăcerea s-a așternut ca o furtună. Andrei a simțit cum lumea îi scapă printre degete. Elena s-a ridicat, mai dreaptă ca niciodată. Ai încercat să vinzi amintirile tatălui tău, dar nu poți vinde ceea ce nu ți aparține. Irina a izbucnit. Totul e în ruină. Nu înțelegi? Nu valorează nimic. Elena a zâmbit amar. Pentru tine, nimic. Pentru mine, totul. Ion a făcut un pas spre ușă. Elena, trebuie să mergem la notar, să verificăm totul. Dacă Mihai a prevăzut asta, e posibil să mai fie documente suplimentare. Pe drum, vântul sufla tare. Elena ținea plicul la piept ca pe o relicvă. În sufletul ei, durerea se amesteca cu o nouă claritate. Nu mai era doar o victimă, ci o femeie care începuse să-și regăsească demnitatea. Ajunși la biroul notarial, funcționara a răsfoit dosarele. Doamnă Petrescu, s-a spus după câteva minute, da, casa e doar pe numele dumneavoastră. Vânzarea făcută de fiul dumneavoastră e nevalidă. Îmi pare rău, dar el n-a verificat. Elena a închis ochii. N-a verificat micul detaliu, a spus încet cu o tristețe calmă. Ion a zâmbit. Uneori Dumnezeu scrie drept cu litere strâmbe. Când au ieșit afară, soarele se ridica din nou peste mare. Elena și-a ridicat privirea spre cer, simțind că Mihai era acolo, undeva, privind-o. Îți mulțumesc, a șoptit, dar undeva în adâncul inimii știa că furtuna abia începea, pentru că Andrei și Irina nu aveau să se oprească atât de ușor. Când s-au întors de la notar, Elena simțea că pământul de sub picioare se clătina, dar nu din slăbiciune, dintr-o forță nouă. În timp ce Andrei și Irina își strângeau lucrurile, ea se așeză pe pragul casei și privi spre mare. Acolo, în depărtare, soarele se stingea peste ape, așa cum odinioară se stingea durerea în brațele lui Mihai, dar acum altfel. Acum în ea se năștea o lumină tăcută, una care spunea, nu te vor mai învinge niciodată. Înăuntru, Irina vorbea nervos la telefon. Nu, vânzarea s-a anulat. Da, știu, dar găsim altă soluție. Casa valorează mult mai mult decât crede bătrâna. E pe malul mării, terenul singur face o avere. Apoi, cu voce joasă, adăugă, trebuie doar să găsim o cale să o convingem să semneze de bunăvoie. Andrei se plimba prin cameră cu fruntea încrețită. Pentru prima dată părea cu adevărat tulburat. Irina, nu mai pot suporta tensiunea asta. E mama mea. Poate ar trebui să o lăsăm în pace. Să o lăsăm? Replică ea râzând ironic. După ce ai muncit ani de zile și acum renunți la tot pentru niște amintiri prăfuite? Andrei, gândește-te. E doar o femeie bătrână. O vom lua cu noi, o vom liniști, o vom face să creadă că e mai bine acolo. Apoi vom face actele corect. Elena, care ascultă de pe verandă, a înțeles. Inima i s-a strâns, dar nu a spus nimic. Doar a strâns plicul cu scrisoarea lui Mihai în buzunar, ca pe un scut invizibil. În acea seară a mers la Ion Stan. L-a găsit în curtea lui, reparând o plasă de pescuit. Ioane, i-a spus ea încet, ei nu se vor opri. Vreau să fiu sigură că dacă mi se întâmplă ceva, adevărul iese la lumină. Ion a ridicat privirea. Ochii lui, adânci și limpezi, aveau lumina bărbaților care au văzut prea multe furtuni. Am să am grijă, Elena, cuvântul meu e lege. A doua zi, Irina și Andrei au venit devreme. Irina i-a adus un buchet mare de flori, zâmbind fals. Mamă, ne pare rău pentru tot. Ne-am gândit mai bine. Poate că am fost prea grăbiți. Elena i-a privit în tăcere. Nu vă mai obosiți cu scuzele, știu ce vreți, dar eu nu mai sunt femeia care tăcea. Andrei a încercat un ton cald. Mamă, nu vrem să-ți facem rău, doar vrem să te avem aproape. Casa asta te ține legată de trecut. Ai nevoie de viață nouă. Viață nouă? A întrebat ea, ridicând vocea pentru prima dată.
Voi numiți viață să-mi vindeți sufletul pentru bani? Aici am crescut, aici am iubit, aici am plâns. Voi vreți doar pereții. Nu înțelegeți ce înseamnă locul ăsta. Irina a făcut un pas în spate, simțind furia din vocea Elenei. Bine, a spus rece, dar nu uita că noi avem grijă de tine. Și totuși, lumea se schimbă, Elena. Vrem sau nu, trecutul dispare. După ce au plecat, Ion a venit din nou la ea. Elena, știi că oamenii ca ei nu cedează ușor. Ar trebui să anunțe autoritățile. Nu încă, spuse ea. Îi cunosc. O să mai încerce ceva. Și vreau să-i prind cu fapta. În acea noapte, vântul s-a întețit, iar ploaia a început să bată în geamuri. Elena nu a dormit. A simțit o neliniște adâncă. Pe la miezul nopții, s-a ridicat și a coborât în bucătărie. Ușa din spate era întredeschisă. Pe podea, urme de pași. A luat lanterna și a ieșit. Prin ploaie a zărit o siluetă lângă grajdul vechi. Cine e acolo?" a strigat. Silueta a fugit. A alergat până la gard, dar nu a prins pe nimeni. Doar un miros puternic de benzină plutea în aer. Dimineața Ion a venit să verifice. Erau urme de pași până la magazie, a spus el, și cineva a încercat să forțeze ușa. Elena, trebuie să fie atentă. Cred că voiau să distrugă actele. Elena a rămas tăcută. În ochii ei nu mai era teamă, ci hotărâre. Dacă vor război, îl vor avea. În sat, zvonurile s-au răspândit repede. Toți vorbeau despre Andrei și Irina, despre cum au vrut să vândă casa fără știrea mamei. Unii o compătimeau pe Elena, alții o admirau pentru curajul ei. Dar ceea ce nimeni nu știa era că Irina pusese la cale ceva mai periculos. Într-o seară, când Andrei încerca să o convingă din nou, Irina a primit un apel misterios. Da, terenul e valoros. Da, dar trebuie să scăpăm de bătrână prima dată. Elena, aflată în curte, a auzit doar frânturi, dar era destul. A simțit cum sângele îi îngheață. A mers în camera ei, a luat fotografia cu Mihai și a șoptit. Nu le voi permite, promit. Apoi a scris o scrisoare, pe care a ascuns-o sub podea, lângă cutia de lemn. Dacă nu voi mai fi, Ion va ști unde să caute. Afară, marea vuia, ploaia se transforma în furtună, iar în casa Elenei, între umbrele serii și scârțâitul lemnului, începea cea mai grea noapte din viața ei. Furtuna din acea noapte a zguduit satul de coastă. Valurile loveau cu furie malul, iar vântul șuiera printre ferestrele casei vechi. Elena stătea la masă, cu o lumânare aprinsă, scrisoarea lui Mihai întinsă în fața ei. Fiecare cuvânt era o amintire, dar și un avertisment. Simțea că ceva se apropie, o întunecime mai adâncă decât norii de deasupra mării. La prima oră a dimineții, cineva bătu la ușă. Era poștașul. Doamnă Petrescu, o scrisoare recomandată pentru dumneavoastră de la București. Elena semnă și, cu o presimțire grea, rupse plicul. În interior, o notificare oficială. Cerere de evacuare. Proprietatea dumneavoastră urmează să fie eliberată în termen de 15 zile, în baza contractului de vânzare înregistrat. Inima i s-a oprit o clipă. Nu e posibil. Notarul a spus că vânzarea e nulă, a murmurat. Cu mâinile tremurânde, a luat telefonul și l-a sunat pe Ion. Ioane, au trimis acte oficiale. Vor să mă dea afară. În mai puțin de o jumătate de oră, Ion era la ușa ei, ud leoarcă de ploaie. Lasă-mă să văd. A citit scrisoarea, a oftat adânc și a spus: e o mișcare murdară. Cineva din primărie a fost cumpărat. Trebuie să mergem acolo. Împreună au mers la primărie, dar funcționarii îi priveau cu indiferență. Documentele sunt înregistrate legal, spuse unul, fără să ridice ochii din hârtii. Elena simțea cum îi se strânge gâtul. Dar actul e fals, casa e a mea. Atunci mergeți în instanță, răspunse rece bărbatul. Nu e problema noastră. Pe drumul spre casă, Ion strângea pumnii. Trebuie să vorbim cu avocatul din Constanța. Știu un om de încredere. Nu am bani, Ioane, spuse Elena, privind în jos. Lasă, ne descurcăm. N-ai fost singură nici când ai ridicat casa asta. N-ai să fii nici acum. În același timp, în vila modernă din București, Irina și Andrei se certau. Ți-am spus să nu te implici, notarul acela. Ai lăsat urme, striga Irina. Și tu mi-ai spus că totul va merge perfect. Nu mai suport, Irina, e mama mea. Ea se apropie cu ochii reci. E doar o femeie bătrână. Dacă nu o putem convinge, o vom forța. Ai uitat cât valorează terenul? Cu banii ăia putem pleca din țară. Andrei se lăsă pe scaun cu mâinile în păr. Nu mai era sigur de nimic. În sufletul lui, o vină amară începea să crească. La Constanța, avocatul, un bărbat tânăr pe nume Alexandru Dumitrescu, a ascultat povestea Elenei.
După ce a răsfoit dosarele, a ridicat privirea. Aveți dreptate, doamnă Petrescu, contractul este fals. S-a folosit o semnătură copiată digital. Cineva a accesat baza de date a notarului și a introdus manual tranzacția. E o fraudă, dar va fi greu de dovedit. Aveți nevoie de martori. Ion a bătut cu pumnul în masă. Eu am văzut cum au adus actele la poștă fără numele Elenei. Pot depune mărturie. Alexandru a zâmbit slab. Atunci începem. O să le arătăm ce înseamnă să te joci cu o femeie cinstită. Câteva zile mai târziu, Andrei s-a întors singur în sat. Irina rămăsese la București, ocupată cu planurile ei. Când a intrat în curte, a găsit-o pe mama lui stând la poartă. Nu i-a spus nimic, doar l-a privit. Ai venit să te asiguri că sunt moartă? Nu, mamă, a spus el cu voce joasă. Am venit să înțeleg. Elena l-a privit lung. Atunci uită-te bine, Andrei. Tot ce vezi aici, copacul, zidul, marea, toate sunt amintirile tatălui tău. Tu le-ai vândut pentru nimic, Irina. M-a convins că e cel mai bine. Nu da vina pe Irina. Ai fost destul de mare să alegi singur. Ai ales banii în locul sângelui tău. El s-a așezat pe treptele casei ca un copil pierdut. Nu mai știu ce să fac. Elena și-a înmuiat glasul. Să repari, atât. Întotdeauna e timp pentru adevăr, chiar și când e târziu. Dar în acea seară, Ion a venit grăbit. Elena, Irina e înapoi în sat. Am văzut mașina ei la marginea drumului. Vor să facă ceva. Elena a simțit un gol în stomac. Ce altceva mai pot face? Ion a tăcut. Depozitul de acte, cutia veche. Dacă pun mâna pe ea, pot distruge totul. Au alergat împreună spre casă. Ploaia începuse din nou, iar fulgerele luminau cerul. Când au ajuns, ușa era deschisă, iar înăuntru totul răvășit. Pe podea, cutia de lemn era spartă, hârtiile împrăștiate. Irina stătea în mijlocul camerei cu un zâmbet amar. Vă place teatrul, nu? Ați uitat că nu mai aveți nimic? Elena a făcut un pas spre ea. Nu uita, Irina. Mândria se prăbușește înaintea ruinei. Ce ruine? Eu am viață, bani, viitor. Tu ai doar amintiri. Atunci Andrei, care venise după ei, a intrat și a văzut scena. Privirea lui s-a schimbat. Irina, oprește-te. Ce? Oprește-te, te rog. Ajunge. Ești nebun? Totul e pregătit. Doar semnează și dispare. Nu. Dispari tu, a spus el. Și pentru prima dată vocea lui avea forța unui bărbat. Irina a înțepenit. Nu poți să... Mă lași acum. Ba da, a spus el calm, pentru că tu m-ai făcut să-mi trădez mama. Și eu nu mai pot trăi cu asta. Elena și Ion priveau în tăcere. Femeia a simțit cum îi se umplu ochii de lacrimi, dar nu de durere, ci de ușurare. Poate că undeva în adâncul fiului ei mai exista omul bun pe care îl crescuse. Irina a izbucnit în râs isteric. Vă credeți câștigători? E prea târziu. Am deja cumpărătorii. Totul e înregistrat. Ion a ridicat un dosar de pe jos. Nu chiar. Actele originale sunt aici și poliția e deja pe drum. Din depărtare s-au auzit sirene. Irina s-a întors brusc încercând să fugă, dar Andrei a prins-o de braț. E timpul să răspunzi pentru tot. Elena s-a sprijinit de masă. Lacrimile ei curgeau pe obraj. Mihai, vezi? Nu ai construit degeaba. Casa noastră a rămas întreagă. Afară, furtuna s-a potolit. Doar valurile mai loveau țărmul ca o bătaie de inima a mării. Înăuntru, lumina lumânării tremura peste chipurile lor. O mamă, un fiu și un prieten vechi, uniți din nou prin adevăr. Dar undeva între umbre, se simțea că povestea nu se terminase încă. Pentru că Irina nu era genul de femeie care să accepte înfrângerea. Iar Elena știa, liniștea de acum era doar calmul dinaintea ultimei furtuni. Trecuseră câteva săptămâni de la noaptea furtunii. Casa Elenei, altădată plină de umbre, începea să prindă din nou viață. Pereții fuseseră curățați, curtea îngrijită, iar Ion venea zilnic să o ajute la reparații. E bine să reconstruiești cu mâinile tale, îi spunea el adesea. Așa nu mai rămâne loc de frică. Andrei locuia temporar în sat, într-o cameră mică din casa bătrânului pescar. Evita privirile vecinilor, dar în fiecare dimineață trecea pe la mama lui, tăcut, aducându-i pâine caldă și lapte. Încerca încet să repare ce stricaseră banii și mândria. Elena îl privea adesea fără să spună nimic. Nu putea uita trădarea, dar nici nu voia să trăiască în ură. Nu poți cere ploii să-ți ceară iertare, îi spunea Mihai odinioară. Doar să înveți să-ți usuci singur lacrimile. Într-o după-amiază, Ion a venit cu o veste. Irina a fost eliberată pe cauțiune. Avocatul ei a făcut apel. Zice că nu e vinovată. Elena a rămas nemișcată,
dar privirea ei s-a întunecat. Știam că nu se va opri. Oamenii ca ea nu știu ce-i rușinea, adăugă Ion, dar acum satul e de partea ta. Dacă se întoarce, nu va mai primi nimeni. Seara, Elena s-a așezat pe verandă și a privit marea. Cerul era limpede. Stelele se aprindeau una câte una, ca niște amintiri care refuzau să moară. Mihai, a șoptit ea, nu mai sunt femeia care a plâns în tăcere. Sunt cea care învață să trăiască din nou. În București, Irina își bea cafeaua într-un apartament închiriat, privind știrile care vorbeau despre scandalul de falsificare a actelor. Zâmbea rece. Au crezut că m-au învins, spuse ea către avocatul care o însoțea, dar nu știu cu cine au de-a face. Casa aceea va fi a mea, chiar dacă va trebui să o ard din temelii. Avocatul, un bărbat tânăr și lacom, a încercat să o tempereze. Doamnă Petrescu, acum trebuie să așteptăm decizia judecătorului. Așteaptă tu, a spus ea tăios. Eu acționez. 2 zile mai târziu, Irina era din nou în sat. S-a oprit la marginea drumului, într-o mașină închiriată. Privirea ei s-a fixat pe casa Elenei. Liniștea locului o irita. Prea multă pace, mormăi ea. Prea multă dreptate. În acea seară, Elena pregătea ceai pentru Ion și Andrei. Cei 3 stăteau la masă, vorbind despre proces. Alexandru zice că judecătorul e de partea noastră, spuse Ion. Mai avem puțin și se termină. Nu se termină până când nu-i aud spunând, îmi pare rău, răspunse Elena privindu-și fiul. Andrei a înclinat capul. Poate că ziua aceea nu va veni niciodată, mamă, dar eu voi fi aici, chiar dacă nu o meriți de la început. Noaptea a coborât peste sat, ca o mătase grea. Marea era calmă, iar casa adormea încet. Doar un zgomot slab, un scârțâit al porții a tulburat liniștea. Un miros ciudat de fum se ridica de undeva din spate. Ion, care dormea pe scaunul de pe verandă, s-a ridicat brusc. Elena, foc! Flăcările izbucniseră din magazie, acolo unde păstrau uneltele și o parte din vechile hârtii. Elena a alergat, strigând după Andrei. Împreună au adus găleți cu apă, dar vântul sufla puternic, iar focul se întindea repede. Ion a aruncat o pătură peste flăcări, tușind. Cineva a turnat benzină, Elena, nu e un accident. Din întuneric, o siluetă s-a mișcat pe lângă gard. Lumina focului i-a dezvăluit chipul pentru o clipă. Irina. Privirea ei, nebună și rece, se întâlni cu a Elenei. Ți-am spus că nu s-a terminat, strigă femeia înainte să fugă în noapte. Pompierii au venit târziu, dar au reușit să stingă incendiul înainte să ajungă la casă. Magazia era distrusă. Andrei stătea în genunchi printre ruine, cu mâinile în cap. Dumnezeule, ce-am făcut? Elena l-a atins pe umăr. N-ai făcut nimic, copilul meu. Ea a ales drumul ăsta. Acum trebuie să-l închidă legea. Dimineața, poliția a venit să investigheze. Ion a povestit totul. Am văzut-o clar, domnule capitan, era Irina Petrescu. A dat foc cu mâinile ei. Ofițerul a notat, apoi a spus, o vom găsi, dar va dura. După plecarea lor, Elena a mers pe plajă. Marea era liniștită, dar în inima ei ardea altfel de flacără, una care nu mistuia, ci lumina, și a ridicat privirea spre cer. Mihai, am crezut că viața mea s-a sfârșit în ziua când ai plecat, dar acum înțeleg. Dumnezeu m-a lăsat aici ca să văd cum răul se prăbușește singur. Câteva zile mai târziu, Andrei a venit la ea cu o cutie mică. Mamă, am găsit asta printre lucrurile lui tata, în vechea barcă. Elena a deschis cutia. Înăuntru, un inel din aur, gravat cu inițialele E&M și un bilet. Cine distruge casa noastră își pierde sufletul. Elena a zâmbit amar. A avut dreptate. Irina s-a pierdut deja. Procesul s-a reluat. Irina, prinsă la graniță, a fost adusă în cătușe, în fața judecătorului, și a păstrat aerul sfidător până în ultima clipă. Sunteți toți niște ipocriți, bătrâna asta m-a umilit, a strigat ea. Elena s-a ridicat. Nu te-am umilit, Irina, ți-am oferit o familie. Ai aruncat-o în foc, ca pe o hârtie fără valoare, dar focul nu curăță vina. Judecătorul a bătut cu ciocanul. Irina Petrescu, condamnată la 5 ani de închisoare pentru tentativă de fraudă și distrugere intenționată. Când au scos-o din sală, Elena a privit-o în tăcere. Irina s-a oprit o clipă privind-o în ochi. Crezi că ai câștigat, bătrâno? Focul se întoarce mereu. Poate, a spus Elena calm, dar eu știu să sting flăcările acum. În drum spre casă, Ion a condus în tăcere. Andrei, pe bancheta din spate, privea pe fereastră. Mamă, crezi că o pot ierta vreodată? Elena a răspuns după o clipă de gândire. Poți ierta, dar nu poți uita. Așa ne învață Dumnezeu, nu pentru ei,
ci pentru noi. Când au ajuns, soarele cobora peste mare, iar casa strălucea din nou modestă, dar plină de viață. Elena a intrat, s-a așezat pe scaunul lui Mihai și a zâmbit. În sfârșit pace, dar undeva, în adâncul sufletului, simțea că povestea lor abia începea, pentru că din cenușa durerii se naște uneori ceva mai mare decât dreptatea, iertarea. Trecuseră câteva luni de la proces. Satul își reluase ritmul liniștit, iar casa Elenei, cu pereții reparați și acoperișul nou, părea mai luminoasă ca niciodată. Diminețile începeau cu miros de pâine coaptă și sunetul valurilor, iar serile se terminau cu ceai de mentă și povești spuse de Ion pe verandă. Pentru prima dată după mulți ani, Elena simțea că respira liniștit. Andrei își găsise un loc de muncă modest în Constanța, dar venea în fiecare weekend să o vadă. Îi aducea flori de la piață și ziare, iar ea îl aștepta cu masa caldă, ca odinioară. Relația lor se reconstruia încet, ca un pod peste un râu care aproape se prăbușise. Nu mai vorbeau despre trecut, dar tăcerile lor erau pline de iertare. Într-o seară, pe când soarele cobora peste mare, Ion a venit cu o scrisoare în mână. A venit pentru tine, Elena, de la București, dintr-o firmă de avocatură. Femeia a luat plicul, cu sprâncenele încruntate. Avocați? Nu mai vreau nimic de a face cu tribunale. Poate nu e ce crezi, spuse Ion. Citește. Elena desfăcu plicul cu degetele tremurânde. Pe hârtia groasă, scrisul era elegant. Stimată doamnă Petrescu, vă informăm că soțul dumneavoastră, Mihai Petrescu, a fost coproprietar într-un teren situat în apropierea portului Constanța, achiziționat în 1985. În urma verificărilor, sunteți singurul moștenitor legal. Vă rugăm să vă prezentați la biroul nostru pentru clarificări. Elena s-a prăbușit pe scaun. Un teren? Mihai n-a pomenit niciodată de asta. Ion a zâmbit. Poate că viața nu și-a terminat de spus povestea, Elena. 2 zile mai târziu, Andrei a venit și a citit scrisoarea. Mamă, terenul ăsta poate valora mult, dar nu vreau să-l ating fără permisiunea ta. Ea a clătinat din cap. Nu despre bani e vorba, Andrei. E despre ce a vrut tatăl tău să ne lase. Nu putem ști până nu vedem. Au plecat împreună la Constanța. Avocatul care i-a primit, un bărbat tânăr cu ochi albaștri, le-a explicat. Terenul e situat lângă o zonă industrială veche. Nu pare mult, dar recent s-au făcut planuri de dezvoltare. Companiile maritime îl vor. Elena a simțit un fior. Și Mihai, ce-a cumpărat acel loc fără să-mi spună? Probabil voia să-ți facă o surpriză, a spus Andrei. Sau poate era o asigurare pentru viitor. După semnarea actelor de moștenire, au mers să vadă terenul. Era o întindere de pământ acoperită cu iarbă sălbatică și scoici uscate, cu o vedere directă la port. Soarele de toamnă îl făcea să pară auriu. Elena a închis ochii și a simțit briza. Îl recunosc. Am mai fost aici cu el. O singură dată. Spunea că locul ăsta are suflet. În timp ce vorbea, un bărbat în vârstă se apropie. Purta o pălărie de paie și o geantă veche pe umăr. Sunteți doamna Petrescu? A întrebat cu o voce blândă. Da, a răspuns Elena surprinsă. Am fost prieten cu Mihai. Am lucrat împreună la port. Mi-a spus să vă dau ceva dacă îl voi mai vedea vreodată pe unul dintre voi. Bărbatul scoase o cutie mică de metal învelită în pânză. Elena o deschise tremurând. Înăuntru, o fotografie veche, cu Mihai zâmbind lângă o barcă și o scrisoare. Dacă citești asta, Elena, înseamnă că n-am apucat să-ți arăt tot ce am visat. Pământul ăsta e pentru visul nostru. Să construim o mică pensiune pe mal, unde oamenii să vină nu pentru lux, ci pentru liniște. Să simtă că marea vorbește cu ei, așa cum vorbea cu noi. Elena a simțit cum lacrimile îi curg fără oprire. El voia să împărțim pacea noastră cu alții. Andrei a strâns-o de mână. Putem încă să facem asta, mamă. Putem construi locul visat de el. Tu? A întrebat ea uimită. Vrei să rămâi? Da, nu mai vreau Bucureștiul. Nu mai vreau zgomot, bani sau oameni ca Irina. Vreau un început nou, aici, cu tine. Ion, care venise cu ei, a zâmbit larg. Atunci Mihai are motiv să fie mândru. Vedeți? Casa de la mare nu era sfârșitul poveștii, ci începutul unei alteia. Zilele care au urmat au fost pline de muncă. Andrei și Ion au curățat terenul, au adus lemn și uneltele vechi ale lui Mihai. Elena, cu eșarfa fluturând în vânt, desena pe o foaie schițele unei mici pensiuni. 4 camere, o terasă spre mare, o bucătărie unde să miroasă a pâine coaptă și cafea. O vom numi Casa Mihai, spuse ea zâmbind. Vecinii au venit să ajute, aducând materiale, alimente, povești.
Satul întreg părea să se trezească dintr-o tristețe lungă. Fiecare bătută de ciocan suna ca o bătaie de inimă nouă. Dar într-o seară, în timp ce soarele se scufunda în mare, Elena a primit un telefon anonim. O voce de femeie distorsionată a spus doar atât: "Credeai că focul s-a stins?" A înlemnit: "Cine ești?" Apelul s-a întrerupt. Ion, văzând-o palidă, a întrebat: "Ce s-a întâmplat?" "Probabil nimic," a spus ea, dar vocea îi tremura. În adâncul sufletului știa, Irina nu renunțase. Noaptea vântul s-a ridicat din nou, lovind ferestrele casei. Elena stătea trează, privind fotografia lui Mihai de pe noptieră. "Nu mă tem," a șoptit. "Nu mai pot fi arsă de același foc, pentru că acum am ceva ce ea nu va avea niciodată: credință." În zori s-a ridicat, a ieșit pe plajă și a privit răsăritul. Valurile veneau liniștite, ca niște promisiuni. Andrei a apărut în spatele ei cu mâinile pline de rumeguș. "Am terminat fundația, mamă. În curând o să avem o casă nouă aici." Elena s-a întors și l-a îmbrățișat strâns. "Nu doar o casă, fiule, o nouă viață." Și în acea îmbrățișare, tot trecutul, durerea, trădarea, focul, s-a transformat în lumină. Dar undeva, departe, într-o celulă rece, Irina privea spre fereastra îngustă, zâmbind amar. "Să construiești, Elena," șopti ea, "pentru că eu o să-ți dărâm totul când voi ieși." Soarele de vară strălucea peste satul de coastă, iar casa Mihai prindea viață, scândură cu scândură, sub mâinile bătătorite ale lui Ion și Andrei. Fiecare zi aducea ceva nou: un acoperiș proaspăt vopsit, o verandă care mirosea a lemn crud și râsete care umpleau aerul odinioară apăsat de tristețe. Elena, în fusta ei lungă și batista albă, părea că întinerește cu fiecare răsărit. În ochii ei se năștea din nou speranța. "N-ai obosit?" l-a întrebat într-o dimineață pe Andrei, care cioplea grinzile de susținere. "Nu, mamă," a răspuns el zâmbind. "Când lucrez aici, e ca și cum tata ar fi lângă mine. Îl aud parcă spunându-mi: fă lucrurile bine, nu repede." Elena s-a oprit o clipă privind marea. "Așa era Mihai, ești mereu cu răbdare. Eu mă grăbeam, el spunea că viața are ritmul ei." Ion a venit cu o roabă plină de pietriș și a râs: "Hei, dar acum viața voastră are ritm bun. Uite, satul vorbește despre voi. Oamenii spun că povestea voastră e o minune, că focul care trebuia să vă distrugă v-a făcut mai puternici." Elena a ridicat din sprâncene, amuzată. "Minune sau nu, încă ne lipsește jumătate din ferestre. Las că vin eu cu băieții din port mâine," spuse Ion. "Le montăm într-o zi, o să fie cea mai frumoasă casă de la malul mării." Când soarele apunea, casa Mihai arunca umbre lungi pe nisip, iar lumina aurie se reflecta în ferestrele proaspăt montate. Elena a aprins o lumânare în fiecare cameră, ca un ritual de binecuvântare. "Pentru tine, Mihai," a șoptit ea, "și pentru fiecare suflet care va trece pragul acestei case." În seara deschiderii, satul întreg a venit. Copiii alergau pe plajă, femeile aduseseră plăcinte, iar bărbații ridicau pahare cu vin. Casa Mihai mirosea a lemn, sare și speranță. Elena stătea în prag, iar Andrei, în cămașă albă, îi zâmbea. "Mamă, ai reușit!" Ea a clătinat din cap. "Nu eu, Andrei, noi și el." Pe peretele din hol au pus fotografia lui Mihai cu barca, iar sub ea o placă mică de cupru. Pentru omul care a crezut că dragostea poate construi orice. După ce oaspeții s-au risipit, Elena a rămas afară, privind marea luminată de lună. Briza aducea miros de flori de tei și sare, dar printre adierile calde, o neliniște veche i s-a strecurat în suflet. Parcă cineva o privea de departe. A tresărit, dar nu a văzut nimic, doar umbrele nisipului. În dimineața următoare, Andrei a găsit o scrisoare lipită de poartă. Hârtia era umedă, literele scrise tremurat. "Nu uita, focul doarme, dar nu moare." A dus-o mamei sale, care a rămas tăcută. "Irina," a spus încet, "e afară." Ion, care venise cu cafeaua, s-a încruntat. "Nu poate fi. Mai are luni bune până la eliberare." "Atunci cineva lucrează pentru ea," spuse Andrei. Elena a simțit un fior rece. Nu voia să-și lase frica să renască, dar știa, liniștea lor era din nou amenințată. În următoarele zile totul părea normal. Turiștii începeau să sosească. Un cuplu tânăr din Cluj, o familie din Brașov și o femeie singură, elegantă, care a rezervat camera din colțul de sus. Spunea că vrea doar liniște și vedere la mare. Se numea Lidia Marcu. Elena a simțit ceva ciudat în vocea ei, dar politețea i-a învins instinctul.
Bine ați venit la casa Mihai, doamnă Marcu. O casă frumoasă, a spus femeia zâmbind. Are o poveste? Fiecare piatră, a răspuns Elena. Dar unele povești e mai bine să rămână între ziduri. Lidia a râs ușor. Așa spun toți cei care au secrete. Noaptea, Andrei a auzit pași în curte. A ieșit, dar nu a găsit pe nimeni, doar o urmă de pantofi pe nisipul umed. A doua zi, Elena a observat că lacătul de la magazie era forțat. Ion, ai fost aici? Nu, a spus el îngrijorat. Cineva a umblat înăuntru. Când au verificat, au găsit fotografia lui Mihai ruptă în două. Elena a simțit cum îi se taie respirația. E un semn, a șoptit. Ea a trimis-o. Lidia, nu e cine pretinde că este. Andrei a privit-o hotărât. O să aflu cine e. Am să merg în Constanța să verific numele. Nu te expune, l-a avertizat Ion. O femeie ca Irina nu trimite oricând mesageri. Trimite pumnale. Dar Andrei a plecat. În acea seară, Elena a rămas singură cu gândurile ei. Lidia a coborât la cină, îmbrăcată într-o rochie neagră, parfumată intens. Ce supă delicioasă, spuse ea zâmbind. Se simte dragostea în mâncare. E rețeta soțului meu, răspunse Elena privindu-i mâinile. Pe unul dintre degete strălucea un inel cu o piatră roșie. A tresărit. Era inelul Irinei. De unde aveți asta? A întrebat cu voce tremurată. Lidia a zâmbit. O poveste lungă. Poate mâine. Când femeia s-a retras în cameră, Elena a închis ușile și a așteptat. Noaptea, un zgomot a venit de sus. O podea scârțâind, apoi un geam deschis. A urcat în tăcere. Camera era goală. Fereastra flutura larg, iar pe noptieră, în locul scrisorii de bun venit, era o fotografie. Irina și Andrei din vremea când totul părea fericit. Pe spate, un mesaj. Ne vedem curând. Dimineața, Andrei s-a întors din Constanța, palid. Mamă, numele Lidia Marcu nu există. Nu e înregistrat nicăieri. Elena a strâns fotografia la piept. Atunci ea e aici, Andrei. Poate nu în carne și oase, dar spiritul ei ne urmărește. Ion a lovit masa cu pumnul. Nu e fantomă. E plan și trebuie să fim pregătiți. Soarele urca peste mare, dar în casa Mihai o umbră se așezase din nou. În ochii Elenei se citea hotărârea. De data asta, nu mai era femeia care fugea de durere. Era femeia care o înfrunta. Dacă focul se întoarce, spuse ea încet, atunci îl voi învăța cine e stăpânul. Și cu acele cuvinte, noul capitol al luptei dintre lumină și întuneric începu să se scrie sub cerul senin al Mării Negre. Dimineața care a urmat a fost tăcută, grea, ca o respirație ținută prea mult timp. Soarele răsărise palid peste mare, iar casa Mihai părea suspendată între două lumi, una a liniștii și alta a fricii care se întorcea încet, nechemată. Elena coborî pe verandă cu pași ezitanți. Aerul mirosea a cafea, dar și a neliniște. Ion o aștepta deja acolo privind spre drum. Am vorbit cu primarul, spuse el fără să se întoarcă. Zice că femeia aceea, Lidia, a fost văzută luând autobuzul spre Constanța azi noapte. Elena a închis ochii o clipă. Nu e întâmplător. A venit pentru ceva și l-a luat. Sau a lăsat ceva, adăugă Ion, uitându-se la cutia poștală. Înăuntru, o altă scrisoare, fără expeditor. Andrei a apărut din spatele lor cu părul ciufulit și privirea obosită. Mamă, am visat-o pe Irina. Era pe plajă, râdea, spunea că marea e a ei. Elena s-a înfiorat. Nu-i mai rosti numele Andrei. Ne trage înapoi în foc. Dar e deja aici, așa a spus el. În vise, în scrisori, în tot ce se întâmplă. Dacă nu o înfruntăm, nu o să scăpăm niciodată. Elena a deschis plicul. Înăuntru, o singură frază scrisă cu cerneală neagră. Terenul nu e al vostru. Sub ea o copie a unui act de proprietate, datat recent cu semnătura falsificată a lui Mihai Petrescu. Ion a luat foaia și a mormăit. Diavolul știe legea mai bine decât noi. Andrei a strâns pumnul. Trebuie să mergem la avocat. Dacă Irina are oameni afară, poate încerca să ne ia totul din nou. Elena a încuvințat, dar vocea ei era rece. De data asta, nu o să mă mai apăr. O să atac. Au plecat în aceeași zi spre Constanța. Biroul avocatului era același ca prima dată, dar atmosfera părea schimbată. Bărbatul i-a primit cu o privire apăsată. Doamnă Petrescu, am primit și eu copii ale acestor acte. Cineva încearcă să demonstreze că terenul a fost cumpărat de o firmă privată acum un an, în numele soțului dumneavoastră. Dar Mihai e mort de 10 ani, a spus Elena, indignată. Știu, tocmai asta e problema. Actele sunt falsuri sofisticate, dar persoana care le-a depus, avocatul a ezitat, se numește Lidia Marcu. Elena și Andrei s-au privit în tăcere.
Așadar, nu doar o mesageră, a spus Andrei. E pionul principal, sau mâna Irinei, a adăugat Ion. Avocatul le-a arătat o fotografie din dosar. Lidia într-un birou, îmbrăcată sobru, discutând cu un bărbat în costum. Cine e el? A întrebat Elena. Partenerul ei de afaceri, spuse avocatul. Și, din ce știm, fostul avocat al Irinei Petrescu. Elena s-a ridicat. Atunci totul e clar, Irina conduce totul din umbră. Dar cum? A întrebat Andrei. E încă în închisoare. Oamenii ca ea nu au nevoie să fie liberi ca să distrugă. Au nevoie doar de un telefon. Când s-au întors în sat, se lăsase seara. Lumina din casa Mihai era caldă, dar atmosfera devenise apăsată. Elena s-a retras în camera ei, a aprins o lumânare și a scos din sertar vechea scrisoare a lui Mihai. A citit-o din nou, căutând un sens. Dragostea nu se apără prin frică, ci prin curaj. Curaj. Cuvântul îi pulsa în minte. A doua zi a plecat singură la penitenciarul unde era închisă Irina. Gărzile au privit-o surprinse, dar au acceptat vizita. Irina a intrat în sala rece, purtând haine gri, dar cu același zâmbet sfidător. Ce surpriză, Elena! Ai venit să-mi mulțumești că ți-am dat sens vieții? Nu, a spus Elena calm. Am venit să te privesc în ochi, ca să nu mi mai fie frică. Irina a râs. Încă te minți. Marea te-a îmblânzit prea mult. Cândva ai fost foc. Acum ești doar cenușă. Greșești, a răspuns Elena. Cenușa naște din nou flacără, dar una curată. Irina s-a aplecat peste masă. Lidia o să termine ce am început. Casa ta, terenul, totul, și când nu o să mai ai nimic, poate o să înțelegi ce simțeam eu când m-ai privit de sus. Elena s-a ridicat, vocea ei tăioasă ca un cuțit. Niciodată n-am fost deasupra ta, Irina. Tu ai ales să te târăști. A plecat fără să mai privească înapoi, iar Irina a rămas în tăcere cu un zâmbet înfricoșător. În zilele care au urmat, Elena a devenit alt om, hotărâtă, rece, concentrată. A început să adune documente, să fotografieze actele originale, să caute martori. Andrei o privea cu teamă și admirație. Mamă, ești ca tata când lupta pentru barcă. Nu se lăsa până nu câștiga. Nu lupt pentru mine, a spus ea. Lupt pentru ce a fost al nostru. Ion a venit cu o veste neașteptată. Am vorbit cu un bătrân care a fost notar în anii 80. Zice că a semnat actul original de cumpărare al terenului. Îl poate confirma. Dar e bolnav. Unde e? Într-un azil, la marginea orașului. Au mers acolo. Bătrânul, slab și tremurând, i-a privit lung. Dar îmi amintesc de Mihai Petrescu. Un om bun, cinstit. A spus că pământul ăsta e pentru familia lui. Am semnat eu actul. Elena a scos telefonul și a înregistrat declarația. Mulțumesc, domnule Popa. Ați salvat ce a mai rămas din visul lui. Dar noaptea aceea n-a adus liniște. Pe la miezul nopții, o mașină s-a oprit în fața casei Mihai. Fereastra Elenei s-a luminat, iar farurile au rămas aprinse. Un bărbat a coborât, a aruncat un plic la poartă și a plecat. Înăuntru, o fotografie cu Elena și Mihai ruptă în două și o scrisoare. Ultimul foc e aproape. Elena s-a așezat, cu mâinile tremurânde. Nu mai era frică, ci o durere adâncă. De ce nu pot lăsa marea să tacă? Dimineața Andrei a găsit-o pe plajă, cu scrisoarea în mână. Mamă, trebuie să plecăm, lăsăm totul, vindem și mergem departe. Nu, a spus ea ferm. Casa asta e viața noastră. Dacă o pierdem, pierdem și pe el. Iar eu nu mai fug, Andrei. Spre prânz, Ion a venit grăbit. Am aflat ceva. Lidia Marcu nu e doar o complice. E verișoara Irinei. Lucrează cu un om din port care vrea terenul tău pentru un proiect comercial. Au depus cerere de preluare. Elena a închis ochii. Așa deci, nu e doar răzbunare, e lăcomie. Da, spuse Ion, dar și mândrie. Irina vrea să-ți ia tot ce ai construit ca să demonstreze că nimic din ce atingi nu rezistă. Elena s-a ridicat și a spus cu o tărie pe care nu mai avusese de ani de zile, greșește, pentru că de data asta nu mai lupt singură. Și în acea zi, când valurile loveau țărmul cu furie, Elena Petrescu a înțeles că focul trecutului nu se stinge niciodată cu apă, ci doar cu lumină. Iar lumina începea să ardă din nou, în inima ei. Ziua eliberării Irinei a venit pe neașteptate, anunțată de o știre scurtă la radio. Fosta femeie de afaceri Irina Petrescu a fost eliberată condiționat pentru bună purtare. Elena a ascultat în tăcere, cu mâinile strânse pe cana de cafea. Lichidul s-a răcit repede, dar inima ei ardea. Ion, așezat lângă fereastră, a spus încet, a început din nou. Nu, a răspuns Elena, niciodată nu s-a terminat. În Constanța,
Irina a ieșit din poarta penitenciarului cu același pas sigur. Aerul libertății era sărat și rece, dar zâmbetul ei avea foc. Lidia o aștepta într-o mașină neagră, motorul pornit. "Ai făcut totul perfect," spuse Irina, intrând înăuntru. "Acum e timpul să luăm ce ne aparține." "Casa?" întreabă Lidia. "Casa, terenul, totul. Și dacă Elena mai respiră, și aerul din jurul ei." La casa Mihai viața părea calmă. Turiștii veneau, râdeau, făceau poze, iar Elena încerca să creadă că liniștea se poate învăța, dar fiecare zgomot o făcea să tresară. Într-o dimineață, Andrei a primit un telefon din București, o ofertă de lucru într-o companie mare. "Poți începe luni," îi spusese vocea de la celălalt capăt. Elena s-a bucurat, dar în privirea ei s-a citit neliniștea. "E o șansă bună, dar ceva nu sună bine." "Mamă, e doar un loc de muncă. Nu totul e conspirație." Ea a zâmbit amar. "Am învățat că diavolul poartă costume scumpe." În acea seară, Ion a venit agitat. "Am primit veste de la port. Cineva a cumpărat un depozit fix lângă terenul vostru. Compania se numește EM Holdings." Elena s-a înțepenit. EM, inițialele Irinei și Lidiei Marcu. "Exact," spuse Ion. "E începutul." Irina și Lidia au deschis biroul lor într-o clădire de sticlă, cu vedere spre mare. Pe perete, o hartă mare a zonei portoare. "Casa Mihai," a spus Irina, atingând fotografia cu degetul. "Va fi doar o amintire." "Și băiatul?" întreabă Lidia. "Andrei e cheia. Dacă îl controlăm pe el, o controlăm pe ea." Planul lor era simplu și crud. Lidia îl contactă pe Andrei sub identitatea falsă a unei firme care recruta specialiști. Îi promitea un contract generos și o relocare în București. Scopul era clar: să-l îndepărteze de mama lui și să-l prindă într-o capcană legală. Câteva zile mai târziu, Andrei a plecat. Elena l-a privit urcând în autobuz, cu inima strânsă. "Ai grijă de tine, fiule. Nu uita că nimic nu e mai scump decât liniștea." El a zâmbit. "Mamă, o să mă întorc curând. De data asta aduc doar vești bune." Dar în seara acelei zile, un plic a fost strecurat sub ușa casei Mihai. Înăuntru, o fotografie. Andrei într-un birou necunoscut, vorbind cu Lidia. Pe spate, un mesaj scris cu cerneală roșie. "E al meu acum." Elena s-a prăbușit pe scaun. Ion a citit fotografia, apoi a spus cu glas grav: "Trebuie să mergem după el." "Nu," a spus ea. "Dacă mă duc eu, Irina câștigă. Trebuie să fiu mai deșteaptă." În București, Andrei își începea prima zi de muncă. Biroul era elegant, iar Lidia îl întâmpină cu un zâmbet. "Bine ai venit, domnule Petrescu. Sper că îți place priveliștea." "Este impresionantă," spuse el, privind marea din depărtare. "Marea e mereu impresionantă," a răspuns Lidia, "mai ales când ascunde secrete." Pe măsură ce zilele treceau, Andrei începu să observe lucruri ciudate. Telefoane care se opreau brusc, oameni care îl priveau prea atent. Într-o seară, când a rămas singur în birou, a deschis dosarul cu logo-ul EM Holdings. Înăuntru, planuri detaliate pentru un complex turistic, demolarea casei Mihai, construcția unui hotel de lux și semnătura falsificată a sa pe documente de vânzare. "Doamne!" a șoptit. "Ce am făcut?" În acel moment, ușa s-a deschis. Irina stătea în prag, elegantă, îmbrăcată în negru. "Te întrebai cine e cu adevărat în spatele firmei," spuse ea. "Surpriză, dragul meu." Andrei s-a ridicat, palid. "Tu? Dar ești liberă," îl întrerupse ea, "și pregătită să reiau ce mi s-a luat. Mama ta mi-a furat totul, iar tu, drag băiat naiv, mi-ai oferit cheia să iau totul înapoi." Andrei a încercat să plece, dar doi bărbați i-au blocat calea. "Unde te grăbești?" "N-am terminat. Am nevoie doar de o semnătură autentică de la tine, ca să legalizăm actele." "Niciodată," a strigat el. Irina a zâmbit. "Atunci nu vei mai vedea răsăritul mării și mama ta îl va vedea doar în flăcări." În același timp, Elena simțea că ceva nu e în regulă. Liniștea casei era prea adâncă, marea părea prea tăcută. Într-o noapte a visat că Mihai îi întindea o busolă. "Nordul e acolo unde e adevărul," spunea el. "Nu-l pierde." Dimineața a plecat spre București însoțită de Ion. Când au ajuns, au mers direct la adresa firmei. Receptorul a refuzat să le dea informații, dar Ion a reușit să forțeze intrarea într-un mod discret. Pe hol, Elena a auzit o voce: "Irina." "Semnează, Andrei. E pentru binele tău." "Nu, Irina. Nu mai controlezi nimic." "Atunci controlezi totul." Elena a intrat. Irina s-a întors, surprinsă pentru o clipă, dar și-a revenit repede. "Ah, regina cenușii."
Ai venit să-ți salvezi castelul?" "Nu," spuse Elena. "Am venit să sting focul odată pentru totdeauna." S-a aruncat spre birou, a smuls dosarele și le-a aruncat pe podea. Lidia a încercat să o oprească, dar Ion a intervenit ținând-o pe loc. În haos, Andrei a reușit să rupă documentele și să apese alarma. Sirenele au început să urle. Irina a țipat: "N-ai câștigat nimic, o să mă întorc." Elena s-a întors spre ea cu ochii plini de lacrimi și forță. "Nu te mai poți întoarce din locul în care ai ales să arzi." Poliția a sosit, iar Irina și Lidia au fost arestate din nou, acuzațiile fiind acum clare: fals, fraudă și tentativă de sechestru. Câteva zile mai târziu, Elena și Andrei s-au întors la casa Mihai. Vântul mirosea din nou a sare, iar valurile se rostogoleau blând. Ion stătea pe verandă cu o cană de ceai zâmbind. "Ai văzut? Până și marea are răbdare." A așteptat să se liniștească furtuna. Elena s-a așezat lângă el. "Nu cred că furtunile se termină vreodată. Doar învățăm să trăim printre ele." Andrei s-a apropiat și le-a luat mâinile. "Și să construim din nou, chiar și după foc." Departe, în închisoare, Irina privea spre un apus sângeriu. "Poate focul s-a stins," șoptia, "dar cenușa nu moare niciodată." Iar marea neclintită și veșnică părea că ascultă. Trecuseră 3 luni de la arestarea Irinei și a Lidiei. Toamna adusese vânturi blânde și frunze arămii care se adunau în colțurile curții casei Mihai. Marea, mereu schimbătoare, părea mai liniștită ca oricând. Elena își petrecea diminețile pe verandă, cu o cană de ceai și privirea pierdută în orizont. În sfârșit, respira fără frică. Andrei lucra acum la primărie, ajutând la dezvoltarea turismului local. Ion, deși îmbătrânit, continua să vină zilnic. "Nu pot sta departe de locul ăsta," spunea râzând. "Mă simt de parcă și eu aș fi bătut fiecare cui din pereții ăștia." Elena îi răspundea mereu zâmbind: "Și chiar ai făcut-o. Casa asta e și a ta." Într-o dimineață, Andrei a venit grăbit, ținând în mână un plic cu sigiliul primăriei. "Mamă, trebuie să vezi asta." Elena a deschis scrisoarea. Era o propunere oficială. Casa Mihai urma să fie inclusă într-un program național de conservare a patrimoniului cultural. O recunoaștere pentru povestea ei, pentru ceea ce supraviețuise. Elena a simțit lacrimile curgându-i pe obraji. "Mihai ar fi mândru." "Nu doar el," a spus Ion cu vocea tremurândă. "Toți am fi." Cu toate acestea, în sufletul Elenei persistă o umbră. În fiecare noapte visa același vis. Marea devenind roșie, iar din adâncuri răsărind chipul Irinei spunând: "Nu poți construi peste foc." Se trezea mereu tremurând, respirând greu. Într-una dintre aceste dimineți a coborât la plajă. Nisipul era rece, cerul cenușiu, dar inima ei era curajoasă. "Mihai," a șoptit ea, "spune-mi cum sting focul care nu mai arde, dar încă doare." A doua zi, un străin a sosit la poarta casei. Purta un palton lung și o servietă neagră. "Bună ziua, doamnă Petrescu," a spus politicos. "Sunt avocatul doamnei Irina Petrescu." Elena s-a înțepenit. "Irina e în închisoare. Nu mai are ce să-mi spună." "Ba da," spuse bărbatul, "ea dorește să-și facă testamentul și insistă ca dumneavoastră să fiți prezentă." Ion, care auzise conversația, s-a apropiat. "E o capcană, Elena." Dar Elena a clătinat din cap. "Dacă e ultima oară când o pot privi fără ură, trebuie să o fac." 2 zile mai târziu a mers la penitenciar. Irina părea schimbată, palidă, obosită, cu părul albicios. Zâmbetul sfidător dispăruse. "Credeam că nu vei veni," spuse ea. "Am venit ca să pun punct," răspunse Elena. Irina a privit spre fereastră. "Punctul nu există, doar virgule. Eu am pierdut totul, Elena. Lidia a murit în arest, s-a spânzurat. Ai câștigat." "Nu am câștigat nimic," spuse Elena încet. "Doar am supraviețuit." Irina a scos un plic din dosar. "Aici sunt actele terenului. L-am trecut pe numele tău, nu mai vreau nimic. Dar trebuie să știi ceva." "Ce anume?" Irina a zâmbit trist. "Când am dat foc casei tale, n-am vrut să te omor. Am vrut doar să simți ce am simțit eu, că tot ce iubești poate arde într-o clipă." "Și ai reușit," a spus Elena cu vocea frântă. "Dar n-ai înțeles că din cenușă se nasc fluturi, nu doar fum." Irina a lăsat capul în jos. "Poate că tu meriți viața asta nouă. Eu nu mai pot." Elena s-a ridicat. "Poate că nu poți trăi, dar poți ierta. Și iertarea nu e pentru mine, e pentru tine." Femeia a oftat, lacrimile curgându-i tăcut. "E prea târziu." "Nu e niciodată prea târziu," a spus Elena, întinzându-i mâna. Irina a privit-o pentru ultima dată și a spus doar atât: "Ești mai puternică decât am fost vreodată." Când Elena s-a întors la casa Mihai,
Andrei și Ion o așteptau. Pe chipul ei se citea o liniște ciudată. "Ce s-a întâmplat?" a întrebat Andrei. "Irina a murit în noaptea următoare," spuse Elena cu voce scăzută. "Inima n-a mai rezistat, dar înainte de asta mi-a lăsat terenul. Totul e al nostru acum." Ion și Andrei au rămas tăcuți. Era un amestec de ușurare și tristețe. Elena s-a dus în curte, a privit marea și a spus: "Nu e o victorie. E un sfârșit curat." Primăvara a venit cu miros de flori și zgomot de pescăruși. Casa Mihai era plină. Turiștii se bucurau de poveștile locului, iar Elena le zâmbea tuturor. Într-o seară, o fetiță s-a apropiat de ea. "Doamnă Elena, e adevărat că focul a vrut să vă ia casa?" "Da," a spus Elena aplecându-se, "dar nu a reușit." "De ce?" a întrebat fata. "Pentru că focul nu poate arde iubirea," a răspuns ea, atingându-i părul. În acea noapte cerul era plin de stele. Andrei și Ion stăteau pe verandă privind marea. "Știi, mamă," spuse Andrei, "de fiecare dată când mă uit la valuri, mi se pare că l-aud pe tata." Elena a zâmbit. "Poate chiar e acolo. Marea e felul lui Dumnezeu de a ne vorbi fără cuvinte." În zori, Elena s-a trezit de vreme. A mers până la mal, desculță, lăsând urme adânci în nisip, a privit soarele ridicându-se peste apă. "Mihai, în sfârșit am învățat. Casa nu e ziduri, nici acoperiș. E locul unde inimile nu ard, ci luminează." Apoi s-a întors spre casa Mihai. Pe peretele alb, o rază de soare a aprins inscripția de cupru: "Pentru omul care a crezut că dragostea poate construi orice." Și pentru prima dată după mulți ani, Elena a simțit că focul din trecut s-a transformat complet în lumină, iar marea, în bătaia vântului, părea să șoptească: "Ești acasă." Primăvara trecuse și vara adusese o nouă viață pe țărmul Mării Negre. Casa Mihai nu mai era doar o han, ci un loc unde oamenii veneau să-și vindece răni invizibile. Elena transformase fiecare cameră într-o poveste, fiecare fereastră într-o mărturie a renașterii. Pereții albi, curățați de fumul vechiului incendiu, miroseau acum a lavandă și speranță. Andrei a venit într-o dimineață cu o idee: "Mamă, vreau să deschidem un centru mic pentru oameni care au pierdut totul, ca noi odinioară. Să învățăm că din cenușă se poate construi." Elena a zâmbit cu ochii umezi. Asta ar fi visul lui Mihai. O casă care nu mai adăpostește doar trupuri, ci suflete. Ion, sprijinit de balustradă, a adăugat: "Și eu pot ajuta. Pot repara, pot construi, pot asculta." Omul trăiește mai mult când dăruiește. Așa s-a născut Fundația Mihai Petrescu. În doar câteva luni, curtea s-a umplut de oameni. Femei, copii, bătrâni, toți purtând în priviri o umbră de durere, dar și o scânteie de curaj. Elena îi primea pe fiecare în prag, cu același gest, o mână pe inimă și un zâmbet blând. "Bine ați venit acasă." Într-o seară de iunie, o furtună s-a ridicat din senin. Cerul s-a întunecat, iar vântul a lovit geamurile. Elena privea valurile și își amintea de alte furtuni, unele din afară, altele din interior. De data asta însă nu mai simțea frică. Marea era doar o voce veche, cunoscută. Când ploaia s-a oprit, a ieșit pe verandă. Luminile din sat pâlpâiau, iar în depărtare se vedea farul, un punct constant de lumină. Ion s-a apropiat și i-a spus: "Știi ce cred eu, Elena? Că farul e sufletul lui Mihai. Niciodată nu lasă corăbile să se piardă." Elena a închis ochii. "Atunci tot ce facem e să ținem lumina aprinsă." A doua zi, un tânăr a venit la poarta casei. Era slab, cu haine simple și o privire obosită. "Sunteți doamna Petrescu?" întreabă el. "Da," răspunse ea. "Cu ce te pot ajuta?" "Am fost eliberat recent. Am făcut greșeli. Nu mai am familie. Am auzit că aici se oferă o a doua șansă." Elena a tăcut o clipă. "Cum te cheamă?" "Mihai," spuse el rușinat. Inima Elenei a tresărit. "Atunci e clar că locul tău e aici." L-a primit fără întrebări. Ion i-a arătat atelierul, Andrei i-a dat de lucru la grădină. În câteva zile, tânărul Mihai devenise parte din familie. Seara stătea la masă cu toți, ascultând poveștile Elenei. "Doamnă," i-a spus într-o seară, "nu știu cum să vă mulțumesc." "Nu trebuie," răspunse ea. "Mulțumește mării că te-a adus unde trebuia." Lunile au trecut. Casa Mihai a devenit un loc despre care presa scria: "Refugiul inimilor pierdute de pe coasta românească." Elena nu căuta atenție, dar oamenii veneau din ce în ce mai mulți. În fiecare chip vedea o poveste, în fiecare tăcere, o rugăciune. Andrei, privind agitația zilnică, i-a spus într-o zi: "Mamă, uneori mă întreb de unde mai ai atâta putere."
Ea i-a răspuns simplu. Din durere. Durerea, dacă o lași, se transformă în lumină. Ion, care îmbătrânea pe nesimțite, părea tot mai slăbit. Într-o dimineață, Elena l-a găsit pe verandă, privind răsăritul. Știi, i-a spus el zâmbind, cred că e timpul să mă odihnesc puțin. Te simți rău? Nu, doar plin. Plin de viață, de amintiri, de liniște. Dacă mâine m-aș duce, n-aș pleca trist. Elena a simțit lacrimi în ochi. Ion, nu vorbi așa. Fata mea, a spus el blând. Am trăit destul să văd cum cenușa devine grădină. Ce poate fi mai frumos? 2 zile mai târziu, Ion a plecat în somn, cu zâmbetul pe buze. Elena i-a așezat o floare de lavandă pe piept și a spus, ai fost lumina mea când marea era neagră. După înmormântare, satul întreg a venit să-i mulțumească. Preotul a spus, nu mulți oameni lasă în urmă ziduri care adăpostesc suflete. Doamna Petrescu, ați zidit credință. Elena a rămas tăcută, dar în noaptea aceea a aprins o lumânare pentru Ion, pentru Mihai, pentru Irina și chiar pentru Lidia. Fiecare a fost o lecție, a șoptit, și fiecare m-a adus aici. În timp, Andrei a cunoscut o femeie, o tânără voluntară la fundație pe nume Ana. Avea ochii verzi și un zâmbet cald. În prezența ei, Andrei părea din nou copilul de altădată. Elena îi privea pe amândoi cu bucurie. Crezi că tata ar fi fericit?" întreabă el într-o seară. Cred că da," răspunse ea, pentru că te vede iubind din nou. Asta înseamnă că nu te-ai pierdut." Tânărul Mihai, care venise fără nimic, a început să picteze. Picturile lui, valuri, plaje, chipuri, umpleau acum pereții casei. Într-o zi a venit la Elena și i-a spus, aș vrea să pictez povestea dumneavoastră. Focul, marea, renașterea. Ea a zâmbit. Pictează nu povestea mea, ci a noastră. Căci toți am fost flăcări și toți am devenit lumină. Când tabloul a fost gata, Elena l-a privit îndelung. Pe pânză, casa Mihai se ridica din valuri ca o pasăre de foc. Deasupra, un cer senin și o rază aurie care cădea peste acoperiș. E frumos, spuse Andrei. Nu, zise Elena. E adevărat. Într-o noapte caldă de august, casa Mihai era plină de râsete. Copiii alergau prin curte, voluntarii cântau la chitară, iar marea bătea ușor în fundal. Elena stătea pe verandă privind totul. O bătaie ușoară în poartă a întrerupt momentul. Era un curier. Doamnă Petrescu, am o scrisoare pentru dumneavoastră. Elena a deschis plicul. Era de la penitenciar, un bilet simplu. Mulțumesc, mi-ai arătat că iubirea nu moare în ziduri. Irina. Elena a strâns foaia la piept. Poate că, într-un fel, toți ne-am salvat. S-a întors spre curte, unde Andrei dansa cu Ana, iar tânărul Mihai cânta la chitară. Stelele străluceau ca niște lumânări aprinse pe cer. Și în acel moment, Elena a știut că focul care odinioară a distrus casa ei nu fusese un blestem, ci o binecuvântare mascată, pentru că din el se născuse ceva mai mare decât o clădire, o familie, o moștenire, o lumină, iar marea, în tăcerea ei veșnică, părea că aplaudă. Noaptea se lăsase peste sat ca o mătase subțire, iar casa Mihai părea o insulă de lumină pe țărmul întunecat. Petrecerea se terminase, o liniște blândă domnea în curte. Doar sunetul mării se mai auzea, ca o bătaie de inimă veche, care nu înceta niciodată. Elena, îmbrăcată într-o rochie simplă de in, stătea singură în camera ei. Lampa de pe noptieră tremura, aruncând umbre calde pe pereți. Pe masă, cutia veche din lemn de nuc aștepta să fie deschisă. O ținea acolo de ani întregi, promițându-și mereu că într-o zi o va deschide pentru Andrei, dar ziua aceea nu venise niciodată. Acum, după ce îl văzuse căsătorit, fericit și casa lor plină de viață, simțea că timpul o cheamă să spună adevărul. Cu degetele tremurânde a ridicat capacul. Înăuntru, ordonate cu grijă, erau scrisori, fotografii arse pe margini și un jurnal cu coperți uzate. A deschis prima scrisoare. Pe hârtia îngălbenită se vedeau urme de lacrimi. Era semnată Irina. Elena, dacă citești asta, înseamnă că ai supraviețuit. Ceea ce am făcut nu pot șterge, dar trebuie să știi că Andrei nu e doar al tău. Elena și-a lăsat capul în mâini, lacrimile căzând una câte una. Deși știa, într-un colț adânc al sufletului, citirea acelor cuvinte a fost ca o rană veche redeschisă. Irina continua. Mihai și cu mine am fost împreună înainte de tine. Eram tineri, visători și lumea părea mică. Când am plecat, nu am știut că port în mine o parte din el. M-am întors prea târziu. Tu erai deja soția lui și el deja tatăl copilului meu. Am vrut să-l urăsc, dar n-am putut.
Așa s-a născut ura mea pentru tine, pentru ceea ce mi s-a părut că mi-a fost luat. Dar, privind înapoi, cred că doar am vrut să fiu tu. Elena a închis ochii. Aerul se făcuse greu, a întors pagina jurnalului ei scrisă în aceeași perioadă. Mihai mi-a spus adevărul în ziua în care Andrei a împlinit 1 an. M-am uitat la copilul care dormea în brațele mele și am știut că sângele nu contează. L-am iubit nu pentru că era al nostru, ci pentru că era al meu, sufletul meu. Nu i-am spus niciodată. Nu pentru rușine, ci pentru că iubirea nu se împarte cu cuvinte, ci cu fapte. A închis cutia și a rămas tăcută mult timp. În afara camerei se auzeau pași. Andrei a bătut ușor la ușă. Mamă, nu dormi? Nu, dragul meu. Intră. El s-a așezat lângă ea. Știi, azi, în timpul dansului, am simțit că tata era acolo, ca și cum ne privea. Elena a zâmbit slab. Poate chiar era. Și Ion, și toți cei care ne-au ținut în picioare. Mamă, ți-ai dat seama? Casa Mihai e vie, nu doar prin oameni, ci prin amintiri. El a privit lung, cu o blândețe melancolică. Andrei, vreau să-ți spun ceva. Ce s-a întâmplat? Elena a inspirat adânc, încercând să găsească curajul. Tatăl tău, Mihai, te-a iubit mai mult decât orice. Dar nu știu dacă ți-a spus vreodată că iubirea nu se naște doar din sânge. Andrei a clipit uimit. Nu înțeleg. Ea a atins mâna lui. Când te-am ținut pentru prima dată în brațe, am știut că nu erai din trupul meu, dar erai al inimii mele. Irina, era mama ta biologică. Camera s-a umplut de tăcere. Doar respirația lor se auzea, scurtă și neregulată. Nu, șopti el, asta nu e posibil. Știu că e greu, dar am tăcut pentru că te-am iubit prea mult ca să te fac să alegi între 2 mame. Am vrut să crești liber de ură, să nu porți greutatea noastră. Andrei s-a ridicat brusc. Ochii i s-au umplut de lacrimi. Și ai crezut că minciuna e mai ușoară? Am crezut că adevărul spus prea devreme poate ucide. Și acum? Acum simt că doar adevărul te poate elibera. A plecat fără să spună nimic. Elena a rămas singură, ascultând ușa închizându-se încet. Lacrimile i-au curs fără oprire. Știa că nu există iertare imediată, dar și că iubirea, odată semănată, nu moare. A doua zi Andrei a plecat de vreme. A mers pe plajă, cu vântul tăindu-i obrajii. Marea era agitată, valurile se spărgeau ca și cum ar fi vrut să-i înghită gândurile. A privit orizontul și a strigat, „De ce, Doamne? De ce mi-ai ascuns totul?” Dar marea nu i-a răspuns. Doar i-a trimis un val care i-a udat picioarele și o briză caldă ca o mângâiere. După ore întregi de tăcere, a văzut-o pe mama lui venind spre el. Mersul ei era lent, dar hotărât. S-a oprit la câțiva pași. „Andrei,” a spus ea încet, „nu vreau să-mi cer iertare. Vreau doar să știi că tot ce am făcut din iubire.” El a privit-o. În ochii lui era o durere adâncă, dar și o recunoștință ascunsă. „Toată viața am crezut că sunt fiul tău. Și știi ceva? Așa e, pentru că m-ai crescut, m-ai iubit, m-ai apărat. Irina mi-a dat viață, dar tu mi-ai dat suflet.” Elena s-a apropiat și l-a îmbrățișat strâns. „Asta e tot ce aveam nevoie să aud.” „Nu o urăsc,” a spus el. „O compătimesc. Poate că fiecare dintre voi a purtat o parte din mine. Acum înțeleg de ce simțeam mereu că aparțin mării, pentru că ea mi-a fost martoră la toate începuturile.” S-au întors împreună la casa Mihai. În curte, tânărul pictor Mihai lucra la o nouă pânză. „Ce pictezi?” a întrebat Andrei. „O mamă și un fiu privind spre mare,” a răspuns tânărul, „dar nu știu care dintre ei o ține pe celălalt în brațe.” Elena a zâmbit. „Asta e iubirea adevărată, Mihai. Nu știi niciodată cine salvează pe cine.” Câteva săptămâni mai târziu, casa Mihai a fost declarată monument cultural. Autoritățile au venit, televiziunile filmau, iar Elena, în fața mulțimii, ținea un discurs. „Această casă nu este doar a mea, este a tuturor celor care au pierdut și au avut curajul să reînceapă. A ars odată, dar din focul acela s-au născut mâini care ajută, inimi care iubesc. Casa Mihai e dovada că rădăcinile nu se pierd, doar se adâncesc.” Andrei o privea din public, mândru și emoționat. Ana ținea mâna lui. Elena a ridicat privirea spre cer. Un nor s-a deschis, iar o rază de lumină a căzut peste acoperișul casei. „Mulțumesc, Mihai,” a șoptit. „Am reușit.” Și în acel moment, vântul a adus dinspre mare o briză caldă, ca o promisiune că trecutul nu mai era o rană, ci o poveste vindecată. Trecuseră ani. Marea rămăsese aceeași, dar timpul își țesuse firele invizibile peste tot ce atinsese. Casa Mihai devenise un sanctuar, nu doar o clădire, ci un loc unde durerile se topeau în lumină.
Pe pereți, picturile tânărului Mihai povesteau istoria locului, iar curtea era plină de flori, copii și râsete. Elena îmbătrânise frumos. Părul ei alb era prins mereu într-un coc simplu, iar ochii, deși obosiți, păstrau aceeași căldură. Fiecare dimineață începea la fel. Mergea până la verandă, respira adânc mirosul de sare și cafea și șoptea o rugăciune. Mulțumesc, Doamne, pentru încă o zi de pace. Andrei și Ana locuiau acum la câteva case distanță, dar veneau zilnic. Aveau o fetiță, micuța Irina, pe care Elena o iubea cu o tandrețe pe care nici ea nu o înțelegea pe deplin, poate pentru că numele ei purta o greutate veche, dar și o iertare. Bunico, de ce se numește casa asta Casa Mihai? Întreba fetița, urcând pe genunchii ei. Elena zâmbea. Pentru că e numele unui om care a învățat că dragostea adevărată nu moare nici în foc. Și unde e el acum? Acolo unde se duc valurile după ce se sparg, răspundea ea, arătând spre mare. Într-o zi de primăvară, Elena a simțit că trupul ei obosea. Mersul îi devenise lent, iar respirația scurtă. Nu spunea nimic, dar în sufletul ei știa că vremea plecării se apropia. Într-o seară, i-a cerut lui Andrei să se așeze lângă ea pe verandă. Mamă, spuse el, ai fost tăcută toată ziua, ce te frământă? Mă gândeam, cum se termină poveștile? Se termină când se uită, zâmbi el. Ea clătină din cap. Nu, fiule, se termină doar când nu mai au cine să le spună. A doua zi s-a retras în camera ei și a început să scrie. Hârtia mirosea a cerneală veche, iar lumina soarelui intra în dungi aurii prin perdele. Scria încet, ca și cum fiecare cuvânt ar fi fost o respirație. Dragul meu Andrei, dacă citești aceste rânduri, înseamnă că marea m-a chemat acolo unde valurile nu mai revin. Nu plânge. Am trăit o viață plină, chiar dacă a fost făcută din cenușă și lumină. Ți-am ascuns adevăruri, dar te-am iubit fără margini. Iubirea nu e despre a poseda, ci despre a dărui și a lăsa liber. Ține minte mereu, casa asta nu e a noastră, ci a celor care vor avea nevoie de ea. Ține focul aprins, dar nu-l lăsa să ardă. Lasă-l doar să lumineze. A semnat simplu, mama ta, Elena. A împăturit scrisoarea și a pus-o într-o cutie mică de lemn, aceeași care odinioară ascunsese secretele trecutului. De data asta nu mai ascundea nimic, ci doar pace. Seara a cerut să fie dusă până la plajă. Andrei a vrut să o țină de braț, dar ea a refuzat. Lasă-mă să merg singură, vreau să simt nisipul sub picioare pentru ultima dată. A pășit încet, iar vântul îi ridica ușor părul alb. Marea era liniștită, de un albastru adânc. A închis ochii și a zâmbit. Mihai, ți-ai ținut promisiunea, casa trăiește, iar eu nu mai am teamă. Andrei și Ana au privit-o de la distanță. Fetița curioasă i-a spus mamei, de ce bunica vorbește cu marea? Pentru că marea e ultimul loc unde se duc poveștile, Irina. Și se mai întorc? Da, dar nu la fel. Elena s-a întors spre ei, cu ochii umezi și senini. Nu uitați, dragii mei, a spus încet, că tot ce arde poate renaște. Eu am ars de 2 ori și am renăscut de fiecare dată. Și apoi a privit apusul, care se contopea cu apa într-un roșu aprins, ca o inimă uriașă care bătea pentru ultima dată. A doua dimineață, Andrei a găsit-o în camera ei, așezată în fotoliu, cu scrisoarea pe masă și un zâmbet pe buze. Părea că doarme. Fereastra era deschisă, iar perdeaua flutura încet, aducând miros de mare. Pe noptieră, o floare de lavandă, proaspăt culeasă. Andrei a deschis scrisoarea și a citit-o până la capăt. Lacrimile i-au căzut pe hârtie, dar n-a simțit tristețe, doar recunoștință. Apoi a ridicat privirea spre tabloul de pe perete, Casa Mihai, ridicându-se din valuri. Ai avut dreptate, mamă, a spus el încet. Focul tău nu a ars și m-a luminat. Ani mai târziu, Casa Mihai a fost transformată în muzeu și centru cultural. Pe peretele principal, o placă de bronz strălucea în lumina soarelui, dedicată Elenei Petrescu, femeia care a dovedit că din foc se poate construi lumină. Copiii din sat veneau să asculte povești despre femeia care și-a salvat casa și sufletul din cenușă. Fetița Irina, devenită adolescentă, conducea acum fundația. În fiecare dimineață deschidea ferestrele spre mare și spunea, bună dimineața, bunico, e o nouă zi. Într-o seară, când soarele se scufunda în apă, Irina a găsit o mică cutie ascunsă într-un sertar vechi. Înăuntru un bilet. Pentru tine, Irina. Poate cândva vei înțelege că focul nu e un dușman, e un început. L-a citit și a simțit o căldură inexplicabilă. A ridicat privirea spre mare și a văzut o rază de lumină traversând orizontul. Te văd, bunico, a spus ea zâmbind.
Și da, lumina ta încă arde. Marea a răspuns cu un val blând care s-a spart pe țărm, ca o bătaie de inimă care promite că povestea nu se va sfârși niciodată.